îndepărtate, pe vremea miracolelor, exista o vrajă ce deschidea porțile tărâmului magic al poveștilor, unde eroii erau adevărați. Abracadabra, urmează Simsalagrim. Mama Hola. Fii atent, m-am întrebat mereu de unde vine să... N-am mai făcut îngeri de zăpadă De când n-am mai aruncat eu în bulgăre? Ei, ce se aude? Ce frumoasă e! Dacă-ți plac chestiile astea, o fată frumoasă, un cântec vesel. Încântat de cunoștință. Eu sunt Yo-Yo, cel mai mare aventurier din toate timpurile. Eu sunt Bertilda, dar spuneți-mi Berti. Iar tu? Tu ești cea mai drăguță chestie pe care am văzut-o. Și ce crin frumos! E pentru mine? Păi, desigur. Tehnic vorbind, e o tulipa pulchela, o rudă îndepărtată a tulipei Și tu? Eu, Doc Croc, învățat, filozof, virtuos, etc. Ei bine, după părerea mea, ești un geniu indiscutabil. Nu mai pot sta. Mama mă așteaptă acasă de câteva ore. Ce fată frumoasă. Are ochiul format pentru genii, nu-i așa? Să nu mai stăm pe loc. După calculele mele, ar trebui să apară după curba aia chiar... Wow, super! Cum ai reușit? O simplă chestiune de triangulare, două părți de algebră și o parte de adulmecare. Mai bine nu mă întreba. Bine, recunosc, am avut noroc. Ei, ce se petrece aici? Ce-o mai fi și asta? Și de fapt, cărarea asta unde duce? Trebuie să fie sora lui Bertie. Cucurigu, fata mai mare vine acum! În sfârșit mâncare, sunt lișnită. După cum vezi, am bătut drum lung, mamă, însă nu am găsit decât fructele astea. Nu mai e sezonul și e foarte greu acum. Și în plus mă dor picioarele. Mi-aș dori ca tata să fie aici. Gata, ți-ai dat silința, draga mea. În visele ei. Nu-mi vine să cred. Eu am cutreierat ținutul după mâncare, iar sora mea trage un pui de somn. Incredibil! Un pui de somn? Am tors toată ziua. Uite! Mi-aș dori să văd cât ar fi tors dacă nu ar fi moțăit jumătate de zi. Am adormit acum 1 minut. Nici măcar nu m-am oprit să mănânc. Iar acum sunt lișnită. Ce e? Gina, ai găsit o bobiță? Câte una pentru fiecare.
Ai fost la mărul de lângă castel, dar la tufele de lângă deal. Da, da, desigur, am fost și nu era nimic. Ce crezi că am făcut toată ziua? Nu e corect, încearcă mereu să arate că-s rea. Atunci va trebui să mă duc singură după hrană. Sigur, dacă o să poți găsi ceva. Nu e atât de greu să găsești Mary sau tufele de fructe, doar că tu ești leneșă. Și ia fusul cu tine, nu o să scapi de treabă atât de ușor. Ani? Vai de mine, de ce nu vă înțelegeți? Sărăcuța nu a fost corect deloc. Haide, trebuie să o ajutăm. Nu vrea decât să facă impresie bună în fața mamei. Dar mama ta sigur își dă seama, nu-i așa? Interesant. Luna intră pe aici. Doar că Bertie... Un ajutor! Nu, stai! Ce vrei? Să-l salvezi pe el cât o salvează pe ea? Frățioare, să-i dăm... Ce s-a întâmplat? Unde sunt? Ar fi bine să plecăm. Cine știe cât vor rezista norii ăștia. Priviți! O cărare, chiar aici. Ăsta e unul din momentele alea când nu-ți dorești deloc să plouă. Te rog, ajută-mă, buna mea străină. Nu mai am tihnă. Vrei să scoți pâinea? Ce vrei să spui? Să știi că pâinea din mine se va face scrum dacă nu o scoți imediat. Nu-mi vine să cred. O sobă vorbitoare. O sobă vorbitoare ce are nevoie de ajutor. Mulțumesc frumos pentru ajutor. Nu știu zău cum aș fi descurcat altfel. Pentru puțin, mi-a făcut plăcere. Mă cheamă Ani. Pa, pa, Sobo. Draga mea, pe mine mă cheamă Steve. Dacă îți voi putea fi de folos vreodată... Îți vom da de știre. Ajută-mă, buna mea străină, nu mai am tihnă. Vrei să-mi scuturi merele, te rog? Cu plăcere. Mai bine. Mulțumesc, mulțumesc. Cu mare plăcere. Tu vorbești? Ha? Hei! Prea bine. Rămâi cum vrei. A fost cât pe ce. Mulțumim. Ești un înger, știai? Ce e acolo? Nu. Uite, doamna cu zăpadă. Bună, Ani! Mă bucur să te cunosc pe tine și pe prietenii tăi de drum. De unde știți cum mă cheamă? Știu mai multe despre tine, ai un suflet bun, la fel ca prietenii tăi. E doar meritul lui Ani, să știi. Ai vrea să ajuți o bătrânică la treburile casei în schimbul mâncării și al unui loc de dormit? Mi-ar plăcea să vă ajut cum pot eu. Presupun că nu sunt prea multe de făcut într-un astfel de loc. Absolut deloc. Hainele trebuie spălate, oalele frecate,
toate podelele curățate, curtea trebuie măturată, șosetele trebuie împletite, ceaiul trebuie strecurat, tocănița trebuie amestecată. N-ai cum să te plictisești aici, vă asigur, dragii mei. Iar dumneata ce faci? Eu bat pernele. Vă ajutăm cu plăcere. Deci, de unde să începem? Munca asta e vreodată ușoară? Să vezi cum e la tocăniță. Să mături nori e o treabă ingrată. Nu se termină niciodată. Fiți atenți! Nu credeam că o să spun asta, dar norii sunt enervanți de-a dreptul. Ce ai pățit? Eu nu știu ce să fac. Sunt aici de 7 zile, iar mamei trebuie să-i fie dor de mine, dar vreau să o ajut și pe mama Hola, așa că... îmi pare rău, nu știam că... Nu-i nimic, Ani. Mi-ați fost de mare ajutor și tu și prietenii tăi. Ți-ai arătat valoarea. Bineînțeles că te poți duce acasă. Te voi răsplăti chiar pentru toate. Îl căutai, nu-i așa? Nu te poți întoarce fără el. Mulțumesc, mama Hola. Cam puțin, nu? După toată munca prestată aici, primește doar lucrul cu care a venit? Și pentru munca ta trebuie să primești o răsplată pe măsură. Sper să fie așa. Iar asta, Ani, asta e pentru fata care ești. Mulțumesc, mama Hola. E o găleată foarte frumoasă. Grozav, să o ștergem de aici. La revedere, mama Hola. Ei, așa mai vii de acasă. De asta ți-a dat găleata. Cocorigu! Fata cu aur vine acum! Ani, mă bucur că te-ai întors. Am fost în căutarea ta. Ai fost plecată câteva ore. Mi-am făcut griji pentru tine. Câteva ore? Am fost plecată 7. De unde ai toate astea? Fii atentă. Am avut noroc. De unde ai aurul ăsta? Poate o să am și eu noroc petrecând câteva ore acolo? Nu e chiar atât de ușor. Averez.
Voi doi, Yo-Yo și celălalt, arătați-mi de unde a luat aurul. Bertie, este suficient pentru toată lumea. Și să trăiesc toată viața mea în umbra surorii mai mici? Ha! Celălalt, eu sunt Doc Coroc, învățat, filozof, Et cetera, et cetera. Cu siguranță e o răutate de-a voastră, nu? Voi chiar vreți să sar în fântâna asta? Așa a făcut Ani. înfricoșător, nu-i așa? Nu e. Dacă Ani a făcut asta... Frățioare, o luăm de la capăt. Recunosc! E ceva diferit. Ce e de făcut acum? O ducem acasă la mama Hola. Am senzația că ea va ști ce e de făcut cu Bertie. Te rog, ajută-mă, buna mea străină. Nu mai am tihnă. Vrei să scoți pâinea? Ce-i absurditatea asta? De fapt, ar trebui să o ajut și să scot... unde se duce? O sobă vorbitoare. Ridicol. Vai, cum să ajutăm noi soba? Suntem doar doi. Hai, ajută-mă, Yo-Yo. Sunt fierbinți. Miroase bine. Ajută-mă, buna mea străină. Nu mai am tihnă. Îmi scuturi, te rog. Ce faci? Oh. Bertie, dacă ai o clipă, te rog. Dacă ne permiți... Oi să fie... Șosetele trebuie împletite, ceaiul trebuie strecurat, tocănița trebuie amestecată. Nu o să te plictisești deloc aici, te asigur. Și mi-ați putea spune ceva despre vreo răsplată? Bineînțeles, vei primi ceea ce meriți. Poftim mătura în caz că nu vrei să pierzi timpul. Voi doi mi-ați fost de mare ajutor până acum. Credeam că o să-mi arătați calea, dar până la urmă a trebuit să mă descurc singură. Ce e de făcut acum? Ce-a făcut Ani? Am muncit din greu, să știți. Serios? Leneșa aia a muncit? Cu un pic de ajutor. Va să zic că aici interveniți voi. Poftim? Adică vrei să... Doc, un geniu de talie mondială așa cum ești tu. Nu e nevoie să mă lingușești. Eu... Nu aș vrea în ruptul capului să cred că nu poți inventa câteva mașinării ajutătoare ca să ne arăți cu adevărat cât de deștept ești. Să zicem că e o mică provocare. Da, Doc, n-ai dat niciodată înapoi în fața unei provocări. Păi, eu... Doar nu o să dai înapoi acum, nu-i așa? Clar că nu. Foarte bine! Un geniu ca tine! Să vedem ce poți face. Îți arăt eu cum se face. Ce e de făcut? Să vedem. Hainele trebuie spălate, oalele frecate, podelele curățate, curtea măturată.
acum să avem grijă de tocăniță. Cum vă descurcați? Suntem ocupați. Dar tu ce ai făcut, Bertie? Nu o să mă credeți. Mama Hola m-a pus să așez norii. Dar ce noroc că m-ați ajutat voi. Ce drăguț din partea voastră. Sărăcuța. Să o ajutăm mai mult? Aș putea regla chestia asta să aranjeze norii la loc. Cum se aranjează norii? Bună întrebare. Ajutor! Ajutor! Sunt spălat! Să mă ajute cineva! Ajutor! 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 Prinde-mă de mână! Mama Hola, ce surpriză! Eu m-am împiedicat și eram atât de obosită că am adormit pe loc și s-a întâmplat ceva? Nimic, Bertie, ai noroc. Te vei întoarce acasă. Serios? Serios, e timpul să primești răsplata cuvenită. Da! Mă bucur că s-a terminat. Nu cred că s-a terminat deloc. Răsplata cuvenită te așteaptă. O găleată? Treci prin poartă, acolo se va umple găleata ta. Grozav! La revedere! Am o presimțire rea în legătură cu ce se va întâmpla. Cucurigu! Fata mai mare vine! Termină! Ție ce ți s-a întâmplat? Cico să-mi primesc răsplata cuvenită. Cică, ia găleata asta. Știu ce o să spui. Vrei un măr? Mi-am învățat lecția. Mulțumesc, surioară. Și vouă. Mulțumesc încă o dată pentru ajutor. Cu mare plăcere. Ar cam fi timpul să plecăm, nu yo-yo? Simsa! Simsala! Simsala Grim! Și-au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.